14 februarie 2026, un nou podcast, numărul Am uitat deja că 7? îmi pare că e 7. Astăzi discutăm despre comunicare. Interpersonală. Cum spunea cineva, dacă am continuat să comunicăm, multe probleme ale lumii s-ar rezolva. Cred că da. Cred că majoritatea. Cred că majoritatea, într-adevăr, s-ar rezolva. Da, e o temă care, cu siguranță, cred că prima trebuie să începem. Probabil viața o începem prin primele lucruri, învățăm să comunicăm. Chiar și prin gesturi, prin ochi, Prin plâns. prin Vreau să, că pentru cei care așteaptă copii, să demau copii, un lucru care a rămas impresionat. Eu acum citesc mai multe cărți copii, am citit, cred că vreo 8-9 cărți, că copiii plâng diferit. Adică copilul când e mic, atunci când e foame are un fel de plâns, da. când, de exemplu, este murdar, disconfortat, alt plâns, când îl doare, alt plâns. Sigur, trebuie să fim atenți, să le diferențiem, dar ele sunt diferite. Adică pentru fiecare nevoie, copilul are un anumit plâns. Adică el deja, prin modul de a plânge, el comunică. Adică primul lucru ce se învață, el înțelege că depinde de ceilalți oameni și trebuie să diferențieze modul ce el poate face. Plânge, sunetul care îl scoate, să comunice care e nevoia lui. Da, este foame sau îl doare ceva sau are un disconfort. Adică aceasta e... Că primul lucru care noi învățăm este comunicare. Și eu astăzi am pregătit nu multe lucruri, dar câteva care sunt esențiale. Adică chiar prima vine să rezolve 90% de greșelile de comunicare. Majoritatea, și o să începem cu definiția și de aceeași paradigmă. Majoritatea nu cunosc regula de bază de comunicare interpersonală. Și anume că comunicarea nu este mesajul transmis, ci reacția obținută. Adică dacă cunoașteți acest lucru, Deja. ați rezolvat marea majoritate din probleme. Marea majoritate. De asta comunicarea prin scris, prin electronic, acum, în ultimul timp, care este foarte popular, nu este cea mai bună comunicare, pentru că nu vezi mereu reacția persoanei. În comunicare, asta e 100% așa e. Mai degrabă că nu vezi reacția adevărată. Când comunicarea profesională, oricare, fie direct, adică interpersonal sau prin intermediul aplicațiilor digitale, se solicită feedback. Un om profesional o să observați, care știe să comunice, permanent de ce să comunice cu tine, să te întrebi pentru ce ai înțeles. De ce că el vrea să finiseze comunicarea? Sau invers, dacă unui astfel de om îi transmiți un mesaj, spune, stai puțin, permite-mi să mă asigur că te-am înțeles. Uite, în câteva cuvinte o să încerc să rezumez ce tu mi-ai spus și tu să-mi spui te-am înțeles eu corect sau nu. Ei finisează comunicarea. Majoritatea oamenilor nu comunică. Majoritatea oamenilor aruncă mesaj. Da, chiar și în management se recomandă, în leadership, când spui unei persoane ce are de făcut, la urmă să îi ceri să-ți facă, să-ți spună o rezumat, adică ce are de făcut. Corect, deoarece ei finisează comunicarea. Ca asta e ideea. Comunicarea, în urma comunicării vrei să obții sau în o acțiune, adică cum să fac o acțiune, sau să oprească o acțiune, adică, sau să aibă o emoție. Da? Nu, inițial o emoție, după care să fac o acțiune. Și deci, asta toată partea la noi, comunicarea merge, eu s-am spus asta. Și ce dacă mi-ai spus asta? Eu asta am înțeles. La noi sunt pur și simplu comunicare, este o aruncare de mesaj. Și omul nu finisează, pentru că nu-l interesează ce a ajuns la celălalt om. Cum a fost interpretat cuvintele celălalt om, știi? El îmi spune că azi am pregătit niște ciuperci, știi? Și să spui, o, Doamne, nu. Eu spun, ce nu-ți place? Am depus un efort.
Dar el nu a aflat reacția. Poate omul acela are alergie la ciuperci. Poate omul acela a avut multe otrăviri la ciuperci. Dar poate a pierdut un copil, Doamne ferește, de cel la ciuperci. Sau un om drag de cel la ciuperci. Știi cum? Și tu începi mai tare să-l presezi. Ce cu tine nu ai un respect față de mine, da? Adică, sau mergi într-o cultură în care, nu știu, pălăria cuiva e foarte important sau haina este foarte importantă, știi? Și spune, de cine poate așa haina, știi? De acolo este cum spune, este o cultură asta, este un element tradițional, este, poți să porți haina aceea dacă, de exemplu, ai un anumit statut, știi? Dacă oamenii ar finisa comunicarea, adică permanent, ar înțelege că comunicarea interpersonală finisată este nu mesajul transmis, dar reacția obținută. Da, cineva spune, eu am spus asta, super, de asta am înțeles. Bravo că spus asta. Eu am spus lucrul acesta, super, de asta am simțit. Hai să clarificăm. Adică aceasta doar înțelegerea regulii vine să clarifice cam mai mult de jumătate, mare parte din probleme. Mulți când aud despre comunicare se gândesc că mai mult este vorba de arta de a vorbi în public, în fața oamenilor. Comunicarea este și unul la unul, da? Adică nu neapărat în fața la mulți oameni. Dar mare parte din viața noastră e unul la unul comunicare. Mai rar vorbim în fața unui auditor. Cu siguranță, mai rar vorbim. Chiar când stăm la ședință, noi vorbim cu directorul. Dar dacă nu suntem noi director. Da? Adică mare comunicare este unul la unul. Și ca să finisez gândul cu comunicarea digitală, cei care cunosc că comunicarea nu este mesajul transmis, ci reacția obținută, permanent cer, vă rog să scrieți dacă ați primit. Da? Scriu un mesaj, confirmă-te primirea. Dar ce faci? El finisează comunicarea, el nu lasă, sau cum cineva spune, păi transmit mesajul, da, l-am trimis, dar s-a confirmat, nu. Dar pe spus să trimit mesajul, nu să cer confirmarea. Da, comunicarea este finisată, este când tu ai primit reacția, da? Dar dacă s-a dus în spam, dar dacă s-a știut, dacă nu a văzut, înseamnă că tu nu ai făcut comunicare. Acum, pe lângă mail-uri, sunt și aceste mesagerii, aplicații de mesaje care îți arată dacă persoana a văzut mesajul. La Telegram, la Viber, WhatsApp, îți arată că mesajul a fost văzut. Corect, dar l-a citit el? Sau din întâmplare l-a deschis? Și de ce nu poți să vezi reacția adevărată? Că chiar dacă sunt spărat, eu pot spune inimioară acolo, știi? Și omul crede că eu sunt bucuros sau îl iubesc, ce lucru care în realitate nu poți să-l ascunzi. De asta se spune că comunicarea prin text, prin mesaje, este pentru a întreține o comunicare față în față. Adică te întâlnești, dar, de exemplu, o dată în săptămână, o dată în lună și și periodic, prin mesaje, întreții discuția. Dar nu trebuie să fie doar mesaje, doar text. Pe mine textul inițial a fost gândit pentru a transmite un document sau cum se numește, un volum mai mare, știi, care omul nu are cum să mă asculte sau eu îl structurez. Eu spun, du și te gândești și apoi să povestesc, n-am timp. Sau mai bine scrie. Deoarece omul când scrie, oricum o scrie mai puțin, mai concis. Dacă dai timp să-ți povestească destul de mult. Și a apărut. Adică prima chestie care trebuie memorizat, trebuie să închideți, asta deja e super, că comunicarea este reacția obținută și nu mesajul transmis. Și asta e regula. Și atunci ce deprindere? Cum eu să observ comunic corect? Sau cum văd că cineva comunic corect? Om care comunic corect o să te roage să repeți sau să faci cum spune, te rog, ce ai înțeles. Vreau să mă asigur că mi-a reușit să transmit mesajul, că am fost înțeles și când voi să vorbiți cu el, el spune, stai puțin, da? Permite-mi să mă asigur că te-am înțeles. Da? Aceasta, deoarece voi puteți vorbiți un mesaj, domnul, îți gândești undeva. Da? Și aceasta. De ce însăși încă important această regulă? Majoritatea nu știu că comunicarea interpersonală
se întâmplă prin 3 canale. Și noi punem accent pe canalul care reprezintă cel mai puțin procentaj din comunicare, și anume verbal. Că eu asta ți-am spus. Asta reprezintă 7% din comunicare. Da? Noi avem așa, avem 38% prin tonalitate, Timbru vocii. Da. timbru vocii, și 55% prin comunicare non-verbală, prin corp. Mișcările, mâinile. Cineva ne spune, e că tu vii și te apropii cineva și spui, bună ziua. Sau, bună ziua. Da? Spune, de ce așa vorbești cu mine? De ce? Bună ziua, v-am spus. Dar nu treaba ce cuvânt mi-ai spus, treaba cum mi-ai spus. Da? Sau vii și spui, bună ziua. Da? Sau zici, bună ziua. Știi? Așa. Contează, foarte mult contează felul cum Să mai zic, chiar dacă am spus cuvântul urât, bună ziua, e că i-am spus bună ziua, da? Dar dacă am făcut încă bună ziua și am făcut încă așa de mână, știi, sau gestul am făcut, un gest, asta e tot ce am spus înseamnă, asta e o ignorare, o umilire totală a omului. Da. Și de ce spun, de ce trebuie să verificăm reacția obținută? Deoarece de multe ori nouă ne scapă de sub control și verbală ne scapă. Nu putem să aducem aminte ce am vorbit 2 minute în urmă, adică nu ne auzim singuri pe noi. Dar ce ține de verbală, adică tonalitate, de voce, timbru, viteză, nemai vorbind de comunicare non-verbală, asta ne scapă total. Și când ne asigurăm că când eu, spunem așa, conștient și inconștient transmit același mesaj, mai bine să verific. Da, și dacă primesc o reacție diferită, spunem, că asta am înțeles. Bine, atunci spune-mi, te rog, ce anume din comunicarea mea ți-a creat așa emoție? Și spune că modul cum tu stăteai, sau modul cum voce, cum tonalitatea, cum ai vorbit, și tu înțelegi, te-ai prins, înțelegi? Da? Că tu nu ai ținut sub control tonalitatea, nu te-ai auzit. Da? Că mulți țin numai, că eu asta am spus. Nici nu măcar nu interesează ce reacția a obținut urma comunicării. Da? Bun, ca să mai luăm o chestie de la început comunicării, trebuie să înțelegem că în genii înainte de a deschide gură trebuie să avem un scop. Ce înseamnă un scop? Mă ajut pe mine, mă ajut sau ajut pe dânsul. Da? Dacă nici pe mine nu mă ajută, nici pe dânsul nu mă ajută, minimum nu crește dispoziția la amândoi, mai bine tași. Era un exemplu interesant. La un înțelept vine o persoană și zice, vreau să spun ceva. Și îmi spune, stai, înainte de a-mi spune, este adevărat ce ești vrei să-mi spui? Nu sunt sigur. Mă ajut cu ceva ce ești vrei să-mi spui? Nu. Atunci mai bine să-mi spui. Super. Și corect ai menționat, un înțelept. Om care deja cunoaște reguli de bază. Adică înainte de a comunica, trebuie să te gândești. Aceasta este și a doua valoare a lui Benjamin Franklin. Prima valoare a lui Benjamin Franklin este unul din autorul Declarației Independente și a valutei ale Statelor Unite ale Americii. Fost ambasador a Statelor Unite în Franța, foarte un diplomat și el apropo și antreprenor a fost. A avut și tipografie. Prima tipografie, a făcut primele foi de valoare. Și inventator. Chiar corect. Și invenție are. Sistema de pompieri propusă de dânsul, sistema de poliție inițială propusă de dânsul, sistema medicală propusă de dânsul. Este o autobiografie, recomand la toți, este o carte nu groasă, dar plină de valoare. Și prima lui valoare era că un om puternic la fiecare masă nu mănâncă mai mult decât în cap în mâini. Spunea că asta e disciplina cea mai mare. Dacă eu mă învăț că la masă nu mănânc decât în cap în 2 mâini, atât de conținut, asta e. Eu sunt un om care pot să ai încredere în mine, am o disciplină puternică. Și a doilea valoare este eu vorbesc doar când mă ajut pe mine sau ajut pe omul cu care vorbesc. Adică eu încep comunicarea, mă gândesc de asta. Cineva ajută, că tot ce eu acum o să spun, sau nu ajut pe nimeni. Asta e, cred că cu asta trebuie de început, chiar și înainte de regulă comunicării, ce înseamnă comunicare interpersonală. Da, pentru că dacă să luăm așa,
Sunt trei tipuri de oameni, oameni care discută evenimente care se întâmplă în lume, oameni care discută pe alți oameni și oameni care discută concepte, principii, anumite idei, iată ceea ce încercăm noi. Pentru că a discuta despre alți oameni este bârfire, a discuta despre evenimente, ești spectator, dar noi trebuie să fim actori în viața noastră, da? Și să discutăm despre anumite idei, anumite lucruri care vrem să le facem. Da. Și, într-adevăr, mai bine ar fi câteodată să ne abținem dacă vrem să discutăm, de exemplu, despre o persoană, mai ales că noi de multe ori discutăm fără să știm esența lucrurilor. Și nimeni nu ajută. Da, și nu știu așa. E, de fapt, bârfirea. Adevărat, prima chestie care trebuia să începem, asta este, înainte de a deschide gura, trebuie de văzut pentru ce eu fac asta. Mai spune așa, gândește înainte de a vorbi. În popor, la noi este așa o vorbă, vorbește gura fără dânsul. Adică spune lucruri înainte de a gândi. Și eu, ca în popor, s-am tipărit așa concept, așa idei, un om care vorbește gura fără dânsul. Da, noi când eram tineri, că venim la universitate, erau timpuri destul de dure, anii 95. Mi-a plăcut atunci chestia asta că tu te auzi ce ai spus? Repete, rog, ce tu ai vorbit. Oamenii nu pot să repete ce a spus un minut în urmă. Au uitat. Da. Adică n-a conștientizat, creierul pur și simplu a vorbit fără el. Adică corpul a vorbit fără el să înțeleagă ce face, că nici nu e prezent pe loc, știi? Prima, vorbim numai atunci când... Sau este ok să vorbim. Uite, vorbirea cu un om drag, chiar dacă nu avem cum să ne ajutăm unul pe altul, minim spunem, hai să mai pălăvrăjim. Este ok, adică tu ai menționat, și asta e benefic, tot e benefic de a pălăvrăji, deci că asta în genere este o exercițiu bun pentru creier, pentru sănătate, de a comunica. Și dacă nu este conținut, nu vorbim anume ca să te ajute sau... Însă comunicarea este un ajutor. Trebuie să menționăm că acum eu asta spun niște idei năstrușnice. Am eu niște idei năstrușnice sau niște păreri sau ce am să păsară, niște așa, să mai pălăvrăgim. Știi? Este ok, tu ai menționat contextul, omul nu are așteptări de acolo. Dar este foarte interesant să menționăm un lucru, că în general creierul niciodată nu vorbește fără un scop. Adică chiar dacă noi nu conștientizăm scopul, creierul oricum are scop. Minimul de a apropia omul acesta, de a se împrieteni cu el, de a-l ține aproape, da? De a primi o emoție de la el. Omul permanent când deschide gura, dacă conștient nu se percepe un scop, creierul în sine are un scop. Mi-am că eram în clasa 1 sau a 2 și doamna învățătoare ne-a dat așa un exercițiu. S-a întipărit, uitați, au trecut 30 de ani și încă rămâne în minte. Dacă ați avea de ales să obțineți bogăția care o doriți, maximă, să aveți orice doriți, în schimbul la faptul ca să trăiți singur pe o insulă, numai voi să fiți, numai tu singur. Ați acceptat așa ceva? Și noi atunci am stat și ne-am gândit și într-adevăr am zis că de fapt la ce bun să ai toți banii și toate lucrurile dacă nu poți împărtăși cu nimeni, nu poți vorbi cu nimeni. Și totuși atunci am înțeles noi că suntem persoane, ființe sociale și noi avem nevoie de a vorbi cu alții. Dacă n-ai cum să arăți, știi? Asta e tot chestia că... Nu doar, chiar să vorbești cu cineva. Nu poți să stai să nu vorbești cu nimeni. Da, de acolo, există foarte multe bancuri de făcut pe acest exemplu, știi, cum oamenii au pentru a ieși în stradă lucruri bune, dar pe acasă cu lucruri mai slabe, adică mai sumple ca și chiar nu le plac nici lor, știi, multă chestie. Noi suntem totuși ființe sociale, noi comunicăm. Nu putem să... Asta ne deosebește de alte ființe, vietăți. Ele comunică mai
noi avem posibilitatea de a comunica cu vorba, cu... Ei tot comunică, dar devine mai greu. Au un limbaj mai restrâns celelalte vietăți. E adevărat, că în cartea asta Homo sapiens, da, dacă nu mă greșesc, și vine spune că anume comunicarea și anume legendele și ne-au ajutat pe noi să ne strângem în așa comunități. Da, Și imaginația omului tot. Și imaginația, deoarece mulți oameni niciodată nu au văzut pe Domnitor, dar cuvintele lui ajungeau la el, legendele lui, dorințele lui, faptele lui, că a oprit undeva la hotar acolo dușmanii și au apărat și partea asta țării. Asta se transmis prin cuvinte, animalele nu pot să transmite de la un animal la altul. Adică ei se țin numai în grupul lor. Dacă nu văd liderul, ei se pierd. Adică vorbim de câini sau de lupi sau de... Când am spus despre imaginație, ne-am amintit despre faptul că omul a imaginat așa un concept ca persoană juridică, ca o companie. Aceasta e tot în... Tot în Harari, în Homo sapiens, în carte, pentru că aici e nevoie de imaginație. Să gândești că există așa o structură unde oamenii se unesc și întreprind ceva. Și ea este imaginar să iei așa. Banii în sine sunt imaginari. Noi am luat o foaie de hârtie și am scris o sumă. Și am pus-o așa. Am spus că cer bani, poți cumperi următoarele lucruri. Da? Avem încredere în instituția care a dat acest... Dar este o imagine, deoarece înainte nu credeau, îmi dai un lucru, îți dau altul. Adică nici nu-mi da mie petricele sau... Dar oamenii au inventat o chestie care au dat o putere imaginar. Că da, ei sigur că o protejau prin forță sau prin echivalent inițial, echivalent de aur, dar pe urmă oricum au rămas doar o înțelegere între oameni. Da. Și comunicarea este atât de vitală. De ce nu suntem așa buni comunicatori? De ce ajungem maturi în mare parte și avem carențe la acest capitol? Nu suntem atât de buni în a comunica unii cu alții. Deci, după mine, nu înțelegem cum stau lucrurile. Lucrurile logice nu dau rezultat. Lucrurile contraintuitive dau rezultat. Ca copil, noi punem interes pe noi. Adică pe mine să mă audă, eu să fiu ascultat, eu să fiu iubit. Da? Dar invers este că dacă în prezența ta tot ceilalți o să simte dragoste, adică dacă tu o să vii acolo, tot să-i cuprinzi, adică prezența ta, tu ai venit și tu o să te ocupi de tot ceilalți, nu de tine, dar de tot ceilalți o să se ocupe de tine, dar este contraintuitiv. Da? Adică dacă tot ceilalți o să înțeleagă ce eu vreau să spun, adică eu să mă asigur ce a înțeles el, adică din comunicare. Dar noi nu ne asigurăm, noi venim, logic este pe mine să mă asculte, eu sunt valoros, da, pe mine, eu iubesc pe mine să mă iubească. Adică lucrurile nu stau logic, nu stau logic. Și de ce probabil vin fiecare să bate pentru, cum se numește, pentru binele lui, dar nu înțelege că dacă el să rezolvă problema la mulți oameni, da, lui să fie mai bine. Lucrurile nu sunt logice. Probabil oamenii gândesc logic. Eu cred că trebuie de învățat de la înțelepți, deoarece ei, toate înțelepciunea vine cu ani și o generație vine cu câteva înțelepciuni. Da, și dacă să le adunăm toate, nu strâng mai mult de o carte. Doar în diferite cărți sunt date în diferite forme sau cu diferite exemple. Dar înțelepciuni nu sunt atât de multe. Și chiar aceleași în religie, dacă te uiți, înțelepciuni, majoritatea religiile sunt similare, dar cu diferite legende, diferite personaje, diferiți apostoli sunt transmise. Și ele vin
doar experimentându-le, tu înțelegi că anume așa stau lucrurile. Da? Mai este un tip de comunicare, dacă ai ajuns la credință, comunicarea cu Dumnezeu. Noi doar mereu îi mulțumim, îi cerem, de fapt mai mult îi cerem decât îi mulțumim. Tot este o comunicare. Da, e comunicarea cu Dumnezeu. Pe noi luat comunicarea interpersonală, eu cred că comunicarea cu Dumnezeu acolo e o temă aparte de care noi putem să... Cu siguranță e o comunicare. Cu siguranță e o comunicare. Este și o carte, Conversații cu Dumnezeu, și am răsfoit, așa am citit. O persoană a făcut așa o carte ca un dialog cu întrebări și răspunsuri. Noi avem foarte multe întrebări și răspunsuri la care încă nu am găsit. În general, pe parcursul istoriei, oamenii au găsit răspunsuri la o parte din întrebări, dar încă sunt multe negăsite. Și... E că aici tot vreau să discutăm. Da. Dar eu cred că oamenii nu au întrebări. Curiozități. Nici curiozități. Cred că, spune așa, cu oamenii de rând îți dau înțelepciuni. Dar oamenii înțelepți să spun întrebări. Adică noi dacă avem o întrebare, cu toate resursele care avem acum, noi putem să găsim o sumedenie de răspunsuri. Cu ceva timp în urmă, când nu era nici Google, nici cărți, cu siguranță vom putea stai cu o întrebare. Dar actual, acum sunt o sumedenie de surse și destul de, cum se numește, avansate, care poate nu să-ți dea doar pe simplu o carte, dar tu poți să rogi, n-am înțeles, de mai simplu, să faci de cap cu chat GPT-urile. Da, cu inteligența artificială. Da, poți să, dar n-am înțeles, să explic așa, dă-mi o imagine, poți să joci pe când el dirgeac tot, adică și cum spuneam, înțelepții nu-ți dau soluție, îți dau o întrebare. Noi odată, și un caz foarte interesant, cum se numește organizația care a deschis-o băieții Toastmasters. Nu, care Mihai conduce. Am uitat. Și acolo era așa un proiect că cineva putea să chite un invitat. Știi? Adică și prietenul meu a chitat invitația unui milionar din România, în Moldova. Și deoarece el a chitat, avea posibilitatea să pui el întrebări. Adică el să fie persoana care comunică și ceilalți din sală dădeau întrebări după ce. Și el mă întreabă, hai să ajută-mă să fac o listă de întrebări. Și eu mă gândesc, nu avem întrebare. Eu spun, cum așa? Pentru noi nu e o problemă să găsim răspunsuri. Dacă întrebarea cea mai bună este în felul următor. Ce întrebări, adică eu ce l-aș întreba pe acest milionar? Uite, dacă tu ai fi în locul meu, ce ai face? Ce întrebări ți-ai spune? Eu nu știu ce să te întreb. Că eu pot găsesc o sumedenie de răspunsuri. Dar tu, ce ai trage atenție? Că fiind în locul meu, că uite unde sunt eu acum, eu am următoarele resurse, am următoarele cunoștințe, că trăiesc în mediul acesta, tu fiind în locul meu, cu cunoștințe care le ai acum, care ar fi întrebările? Și când tu vezi ce întrebări el își pune, tu nu le ai în listă, care tu le pregăteai, știi? Că tu, oricum, în aceste întrebări care le ai, creierul tău zilnic se ocupă de ele, știi? Și el îți dă alte întrebări, alte situații. Interesant. Deci, la capitolul comunicare, la ce ar trebui să mai atragem atenție? Pe lângă feedback-ul, da? Cum reacționează persoana? Și... Spuneam, prima este, te întrebi la ce bun îți vorbesc. A doilea, care este reacția omului care a spus. Doi, încerc să țin sub control, să înțeleg că de fapt eu comunic și prin voce, și prin corp, prin non-verbal. Și următoarea chestie, cea mai des greșeală întâlnită, este că noi nu
respectăm nivelurile de comunicare. Noi ne băgăm direct în suflet la om. Sau povestim direct ce ne doare pe noi. Dar îl interesează pe omul celălalt, nu îl interesează. Și acum eu o să vorbesc care sunt niveluri de comunicare și o să le observați că în majoritatea etichetelor sau când sunt întâlniți oameni diplomați sau sunt companii, ei respectă nivelurile de comunicare. Acel small talk, acea discuție la început despre vremea de afară, despre... Și dar trebuie să o înțelegem. În ce constă? Este primul nivel. Ce se vorbește la primul nivel? La primul nivel se vorbește doar de fapte. Spui, ce zi însorită? Ce albastru azi? Da, chiar de mult am așteptat așa timp frumos. Și atunci tu vezi cât de bun tu poți, dacă voi ca oameni vedeți aceleași fapte. Primul lucru este fapte. Nici păreri nu interesează pe nimeni, nici emoțiile tale nu interesează pe nimeni. Da? Inițial vezi dacă voi vedeți lumea din jur, o vedeți la fel. Da? Dacă el tot vede cer albastru, el tot aude lucrul acesta, vorbești doar de fapte. Poți să vorbești despre cărți. Ai auzit următorul autor mai scos o carte sau filmul celălalt Oscar. Fapte. Doar fapte. Doar ceva concret, fapte. Și dacă omul spune da, totul. Asta e primul nivel. Adică este doar o excepție când tu poți faci excepție. Este dacă cineva a murit. Atunci tu treci la nivel emoțional și prezinți foarte scurt, foarte repede, fără intrare în detalii, condoleanțele tale, prin emoțional. Da? Aceasta este unica care tu din prima poți treci la nivel emoțional. Doar în situația aceasta poți treci la emoțional, la experiența ta, la emoțiile tale, da? Adică tu, prin felul în care tu îi spui, tu îți aduci aminte de retrăiri tale sau experiența din viața ta cu direcția aceasta. Dar în rest, și ce este important? Poți vorbi de sport, de cărți, de vreme, dar sunt teme care nici într-un caz nu trebuie de vorbit. Asta e ține de religii, de politică, de sex, de bani, da? Acestea nu se vorbesc. Și încă un moment este foarte important, că chiar dacă atunci când se începe comunicarea, cineva spune un fapt neadevărat, nu dezbați, nu-l contraziceți, da? Nu-l afirmați, nu-l infirmați, nu-l confirmați. Sau corectezi. Nu-l corectați, treci cu vedere. Da, este la Dale Carnegie în cartea Cum să-ți faci prieteni, în exemplu ăsta, și întrebarea, vrei să ai dreptate sau vrei să obții rezultatul dorit? Adică dacă îl corectezi pe om, da, tu ai dreptate, el a făcut o greșeală. Dar după asta, el nu o să fie la fel de dispus să aibă o comunicare bună și să obții ceea ce tu dorești. Adică de la acea comunicare. Pentru că el deja să fie rănit. Dar pe special face așa. Față de ceilalți. Pe special el încearcă. Corectarea asta. În general, oamenilor nu le place să fie criticați, corectați. Ei sunt răniți, spun deodată în postura asta de apărare. Și de asta, în loc să facem observații critici, ar fi mai bine să venim cu o apreciere, și cumva pe urmă și în față, nu în față de mulți oameni, să facem o corectare. Unul din principiile din Machiavelli, principiile, cum îi spune, principiului, da. Este cea mai mare greșeală a liderilor sau conducătorilor e să obișnuiești. Asta e, de ce apare ura, comploturile, de a obișnui. Ce mai periculos este să obișnuiești cineva. Nu obișnui. Poți face excepții dacă tu ești la un nivel înalt de comunicare și obișnuirea vine ca un accelerator, catalizator de acel om de a deveni mai bun. De a ajunge mai repede informațiile el. Cu intenții bune, cu dorințe bune față de el. Și doar dacă sunteți deja la un nivel de comunicare avansat, deja o cunoașteți. Asta e primul nivel. Adică la noi vine și spune,
o intrat nici nu te-a întrebat ce la tine. Și nu așa. Ce cu mine s-a întâmplat? Am așa o durere de mare. Nu poți să mă ajuți? Dar tu crezi că unicul ești? Dar pe mine m-a întrebat și la mine cum sunt eu, da? Adică nu se învârtește pe planeta în jurul tău, știți că... Dar oamenii nu e așa. Nici nu te-a întrebat. Nu a încercat comunici primul nivel ca să vadă, în primul rând, calibrezi, da, noi îți vorbim lucruri mai avansate, mai încolo, dar noi cum vorbim de cele mai elementare lucruri, da, care cred că școala ar trebui să înveți, că nu începi cu cineva să vorbești despre experiența ta și emoțiile tale, nimeni nu interesează. Da? Aceasta este cum al treilea nivel. A doilea nivel vine să vorbim despre idei, păreri. Da? Și aici tot este foarte important că nu include experiență, nu include emoții, idei, păreri. De exemplu, o părere ar putea să fie, ce soare afară, deja cred că ar trebui să începem a porta pălării. Da? Soarele nu este, razele nu sunt sănătoase. Da? Să nu ignorăm. Noi vine primul soare după iarnă, noi așa tare îl așteptăm, da? Și îl luăm prea rapid. Da? Avem tot anul prin prejur să îl luăm câte o leacă. Aceasta este o idee, o părere. Da? Nu nici emoțional, nu experiența mea. Da? Aici, la nivelul acesta, deja se vede dacă sunt idei comune. Da? Cât de mulți idei comune, adică sau e bine de mâncat salat, sau e bine de mâncat, de băut apă, sau e bine de făcut sport. Da? Este o părere, o idee. Și omul spune, da, într-adevăr, știi, pentru mine apa este importantă. Și tu găsești conexiuni comune. Da? Conexiuni comune. Dacă s-a găsit conexiune comună și este foarte intens, tu poți să ajungi la experiența ta personală, știi? E că eu, de când beau apă, da? Stare emoțională și parte de fizic este mult mai sănătos. Gata, tu ai trecut la nivel emoțional și la următor nivel. Dar nu poți să le treci din tâi, vezi dacă vedeți faptele. Faptele, factori, cum să îi spunem în român? Putem spune și fapte sau Realități. Da, ceva sigur. Da, realitate. Uitați când se întâlnesc de diplomați. Prima, ce vorbesc? Conotimp. Cer albastru aveți aici, da? Și e călduros, cred că 20 ceva de grade, cât e de confortabil. Da? Adică tu vorbești doar inconfortabil de nu bine, că e nivelul 2, da? 20 de grade. Tu vorbești doar fapte. A doilea, deja tu poți spui părerile tale. Da? Idei, păreri despre anumite lucruri. Și aici scopul în idei, păreri, anumite lucruri este de a vedea dacă găsești puncte comune, da? Care poți să aprofundezi. Și cât de mult sunteți aprofundați ambii în aceeași, emoțional sau ca experiență în aceeași. Și după ce am trecut, cel mai mult stă în nivelul 2. Cel mai mult stă în nivelul 2. Da? Cum? Adică la unde este un nivel de comunicare destul de înalt. Și următorul nivel, deja dacă s-a trecut cu bine, nivelul 2 trece la nivel de experiență personală, adică ce am făcut eu, ce s-a întâmplat cu mine în viața mea, da, și ce emoții eu trăiesc în urma acestor experiențe. Îmi amintesc că citeam la Dale Carnegie despre comunicare și anume faptul că oamenii le place când te interesezi de ei. Și era un exemplu cum dorea să obține o întâlnire, să comunice cu o persoană de un nivel foarte înalt. Și secretara îi spune că el e foarte ocupat, doar 5 minute o să reușești, o să ai timp să vorbești cu el. Și a stat 2 ore acolo. Cum? El a intrat și i-a făcut o apreciere a biroului. Aveți un birou foarte frumos, înțeleg că este lemn de cela mahon de calitate înaltă și da, el l-am adus de acolo, tare mult apreciez, am lucrat cu un meșter deja și au început să discute și pe urmă el a venit cu o altă apreciere și aprecieri sincere.
Și atunci când ele sunt sincere și te interesează de ceva, persoana este dornică să vorbească. Și după 2 ore de comunicare, l-a invitat și la el acasă. Persoana cei care avea doar 5 minute. Și la un moment dat, că ei aveau așa o comunicare bună, l-a întrebat, dar cu ce vă pot ajuta? Și el a spus, iată, eu am așa, planific așa, și a reușit să obțină ceea ce dorea, fără să spună lucrul ăsta direct. Dar la noi cum unii fac? Intru și vreau să mă ajutați cu asta. Să uită și zici, da. Scrieți, vă rog, Scrieți-vă rând. scrieți în sau scrieți o scrisoare, un mail, ăsta. Adică, pentru că nu s-a făcut raport. Adică să vorbim și despre raport. Adevărat, noi spuneam că de lucruri complicate să vorbim mai încolo, noi să le trecem reguli de bază. Sunt nivelurile și ele trebuie trecute. Da? Vedeți voi lucruri la fel, adică același lemn sau același birou, îl vedeți la fel. Da? După care dacă și tu ai experiență cu a face un birou, da? Și atunci vorbești despre idei despre birou. Da, cum l-ai făcut tu și idei cu lumină. Să încep cu un compliment este ceva frumos. Deseori, în și ce casă frumoasă sau ce grădină frumoasă sau ce este periculos. un compliment. Este periculos. Puteți primiți chestia, dar nimeni nu trebuie întrebat părerea ta. Dar că eu n-am nevoie de părerea ta. În cazul ăsta a funcționat. Poate să spui încă chestia asta, aveți cumva experiență în case, vă pricepeți? Dar la ce poți să spui cel mai rău caz? Poți să spui că ce tare îmi place. Am așa o satisfacție că mă uit la acest părere personală. Corect. Nu de profesionist. Nu te dai că e frumos de ce că trebuie să argumentezi că de pe ce poziție tu te expui. Da? Că îți place sau nu-ți place. Adică, cum? A mea părere, poți să spui și cineva spune nici că eu așa sunt. Asta e foarte puternic. Da? Corp are anumite indicatori și spui că eu e că așa sunt. Dar să începe destul de periculos. Mai ales că tot lumea destul de avansată. Știu că complimentele sunt un cel mai puternic instrument de manipulare. Da. Dar în cazul ăsta nu a fost, la persoana care a intrat în birou, a fost o apreciere sinceră, adică nu fals. Adică foarte mult contează să nu fie complimentul. Da, dar eu cred că eu s-a spus impresia lui, părerea lui, wow, adică tu vii să spui, wow, ce frumos, cât de tare îmi place, nu cât de frumos, cât de tare îmi place. Mi se pare atât de frumos, atât de extraordinar făcut, da, adică mă cer scuză că pot chiar să cer scuză pentru părerea aceasta, că nimeni nu s-a cerut-o, știi că s-a spus omul. Dar complimentele sunt foarte puternice. Dar noi ce se mai întâmplă? Omul a spus un lucru, cred că cer albastru. Și noi să începe. Da, și frumos, mie tot îmi place. Ce să început, știi? Sau îi spui omul anumite părere, el vine cu sfaturi. Spune în felul următor, vrei să-ți faci dușmani de sfaturi. Da. Uneori oamenii nu în esență și dau niște sfaturi care nu sunt departe și persoana nu se simte chiar confortabilă. Dar nu poți să dai păreri. Nu poți să dai sfaturi. Fără să le ceară, mai ales. Dar chiar când îți le ceri, este foarte periculos să le dai. Deoarece singur să ajungă la niște concluzii. În urma unor discuții. Noi nu avem capacitatea, noi vorbeam și în time management, nu avem capacitatea să vedem realitatea. Noi nu avem capacitatea să vedem contextul lui. Deci el trebuie că atunci când cerem sfat, adică corect ar fi să începi să-l discoși. Ce s-a întâmplat, în ce context s-a întâmplat, cine a mai fost, cum a fost în timpul, ce bani s-au dus, trebuie să scoți cât mai multe informații trebuie să scoți, da? Adică cât mai multe date. Și corect este să spui că, uite, eu am avut pe ceva similar, ceva condiții seamănă cu ale tale, da? Eu am procedat în felul acesta. Prin felul acesta, deoarece tu nu știi ce alte circunstanțe o să apară. Tu poți să dai sfat când în ceva foarte, foarte concret. De exemplu, eu sunt antrenor de tenis, da? Să zicem, sau de alergat și lucrez cu elevul meu. Eu antrenez de mulți ani, eu știu, am citit tot structura, cum picior, dacă el nu calc corect, se distruge tot picior, da?
aici pot să vin și chiar să insist pe anumit, pot să insisti acolo unde ai o expertiză, unde și expertiză este foarte îngustă. Da? De ce? Că atunci când este îngustă, tu automat scoți foarte mulți factori. Automat când despre viața unui om sau mai ales de cuplu să ți dai cu părere că a făcut corect sau nu a făcut corect. Și asta e o absurditate. Adică tu nu ai cum să dai zilnic acolo se întâmplă o sumedenie de chestii. O sumedenie de chestii. Doi oameni care trebuie spicarea lor încă mai interacționează încă cu alți oameni. Știi? Și asta e absurditate. Poți să-mi poți spui că să-l discoși, să încerci să spui, bun, hai să vedem dacă poți să fii util aici și cum a fost acolo, spune pe ta, dă mai multe detalii, cine a mai fost, cum a făcut și după care să vii să spui că eu, de exemplu, aș face așa, da? Dar uite, eu nu sunt tu, da? Noi avem două creieri diferite, noi simțim lucruri diferite, ne plac lucruri diferite, rezultatele poate să placă diferite, de ce vrei aplici, vrei nu aplici, ține de tine, eu nu pot. Sfatul este un angajament, asta poți să-l dai un profesionist. Și el spune, o asculti așa, o să alergi mai repede. Ascult ce-ți spun. Da? Adică sfatul când îl dai, tu trebuie să ții angajamentul. Da? Adică cum îți duc, o să fac și o să se întâmple așa. Dar dacă îți duci și nu se întâmplă așa și îl pierd mai mulți bani, tu îți asumi responsabilitatea pentru sfatul care l-ai dat. Da. Foarte delicat moment. Delicat, bine să ne abținem, da? Chiar dacă credem că 100% o să meargă, trebuie să ne abținem. Țin minte, un prieten spune, a fost sunat de un prieten de-a lui și ei puneau pariuri la meciuri de fotbal. Și era un meci foarte clar că câștigă echipa X față de echipa Y. Era foarte, foarte clar și zici, pune câți bani ai, pune pe echipa aceea. Și l-au pus vreo $1000, nu știu cât, și au pierdut echipa aceea. Chiar dacă era foarte clar că o să câștige, adică șansele erau foarte clare că câștigă, nu câștiga. Și acum relația între deși s-a stricat. E corect, el nu vine să întoarcă banii, nu? Adică, Nu se întoarcă câștigul care îți promitea, dar măcar banii care au băgate, nu? Da. De asta trebuie să fim foarte atenți, pentru că uneori, chiar dacă e foarte, foarte sigur, poate să nu se întâmple cum crezi. Viața este foarte imprevizibilă. Niciodată nu poți fi sigur. Dacă noi am ști ce se întâmplă mâine, E cu Dumnezeu. da, dar nu suntem. Și Dumnezeu tot nu știe tot. Și el tot lasă că oamenii leacă să-l mire. Da, este liber voință care Da. este dat omului, că el poate să aleagă. Să fie și interesat la Dumnezeu. Să fie interesat la Dumnezeu ce se întâmplă. Adică altfel nici noi nu e interesant. A dat și el o parte de Dumnezeu oamenilor, da, prin suflarea sa. Ca să... Chiar și faptul că noi prin faptul că creiem lucruri, adică ai creat o agenda clară. Tot ești un creator, un Co-creator. co-creator. Nu, mie îmi place foarte mult ideea aceasta. Eu am întâlnit-o într-o carte în care merge om printr-un parc, lângă un parc și spune, ce ai făcut aici cu ajutorul Dumnezeu? Spune, cu ajutorul Dumnezeu? Asta Dumnezeu cu mine, adică Dumnezeu cu mine a făcut. Ce ai în vedere? Tu n-ai văzut ce era aici când Dumnezeu era singur. Adică da, e interesant gândul ăsta că prin oameni, Dumnezeu prin oameni face lucrurile în lume. Și da, eu ca o echipă, da, cum ai zis tu, co-creatori. Prin asta încearcă să transmit religia. Noastră mie îmi place foarte mult că noi tot avem puterea aceasta, dar trebuie să nu uităm că nu ni s-a dat posibilitatea de crea, dar de a co-crea. Înțelegeți? Că nu ni s-a dat nouă și tot. Da, și aici este un argument interesant că unele descoperiri s-au făcut concomitent în zone geografice diferite, în perioade când comunicarea nu era cum acum, scrisori sau mail-uri, telefoane. Adică oamenii, cred că creatorul a transmis aceste gânduri către oameni diferiți și câteodată în mai multe locuri aceeași descoperire s-a făcut. Pentru că a venit momentul să apară ceva în lume. Greu de spus, adică cu siguranță pot să confirm faptul că eu tot am întâlnit, adică matematica care stă pe alte axiome decât matematica este
Matematica care spune 2 plus 2 egal cu 4 este matematica care spune 2 cu 2 nu egal cu 4. Și vine pe alte axiome și vine să demonstreze că este o altă tip de matematică. Această matematică, în primul rând, este foarte nelogică, contradictorie cu realitatea. Aceeași tip de matematică a început să o dezvolte și un alt cercetător în altă țară, adică două gânduri nereale, da, care vine să combată realitatea, spune de ce s-ar întâmpla dacă 2 plus 2 nu e egal cu 4 totuși. Da, sau și acolo și alte axiome care nu sunt ca în matematică tradițională. Și când au văzut, ei aveau două lucrări aproape similare. Doi oameni de știință diferiți. Aceasta este. Cum se întâmplă, nu știu, poate fi și așa, asta e cu adevărat. La capitolul comunicare, ce am mai putea adăuga pentru persoanele care ne urmăresc? Ce ar fi util pentru ei? Următoarea, noi ce am vorbit? Primul rând, scopul. Să repetăm, nu deschideți gura până nu înțelegeți la ce ajută pe cineva. Doi, regula de bază că nu este mesajul transmis, ci reacție obținută. Țineți cont că comunicarea se întâmplă nu doar prin cuvinte, dar și prin voce și prin termen. Țineți minte de nivelurile de comunicare. Nu veniți deodată și descrieți ce vă doare experiența voastră, dar minimum să dar aflați despre om măcar. Nu țineți minte nivel, dar este important de aflat despre om. După care nu dăm sfaturi, nu oferim ajutor și acum să vorbim de cele mai des greșeli întâmpinate. Cele mai des greșeli întâmpinate, de ce oamenii nu se comunică. Nu se înțeleg. Creierul nostru, cu toate care 2% din masa corpului, sau cam așa, el consumă 20% din energia corpului. Asta e o stare așa, când el pur și simplu are grijă de inimă, de tot sistemul. Dacă noi îl mai încordăm cu ceva, el ia mai multă energie. Exerciții matematice sau lectură sau ceva, un joc de șah, acolo se lucrează mai mult. Da, de ce? Și oamenii în șah slăbesc kilograme. Da. Așa. Asta e foarte, foarte curios. Adică cât alimente, resurse consumă. Nu că slăbește în câteva zile de șah, poți să slăbești pe 10 kg. Adică Kasparov sau cine mai era care jucau câte o săptămână, slăbeau foarte mult și medicii spuneau nu-ți poate să continui, de corpul este foarte slăbit. Stă pur și simplu în scaun și mută niște figuri. Uitați-vă și la computer. Dacă doar navighezi pe internet, poșta electronică, practic foarte încet implică computerul. Se forțează încet. Dar dacă îi dai un program de editare foto, video, niște sarcini mai grele, el începe să aude deja cum muncește. Da. Și așa e. Și ce se întâmplă? Creierul încearcă din multitudinea de informații, fiecare om se scoate doar câteva. Pe anumite elemente pune accent. Și de obicei poți să te întâlnești când noi punem accent pe un anumit lucru și altul pune accent pe alt lucru. Și NLP, programarea neurolingvistică, vine să spune că sunt 6 porți de sortare. Da? Adică și sunt porți de sortare este cine, ce, unde, cum, când și de ce. Ce am în vedere? Că cineva se duce la un eveniment și spune am fost eu la eveniment, știi cine a fost? Acolo a fost ca următoarele personalități. De ce? Deoarece el personal pune accent pe persoane. Dar persoana aceea nu pune accent pe persoane. Noi punem accent pe, de exemplu, cum ai ajuns acolo. Cum ai ajuns acolo? Sau când a fost aceasta. Și noi cum comunicăm, de fapt? Comunicăm, am fost acolo, a fost ceva interesant, da? S-a întâmplat cam nu de mult. Adică noi omitem foarte multe porți de foarte multe lucruri și omul îi devine neclar. Neclar cine a fost, unde a fost, cum a făcut, de ce a fost. O comunicare plină este care are toate porțile de sortare. Este când a fost, cine a fost, da? Ce a fost acolo, adică a fost mașini scumpe, a fost niște torturi sau niște chestii, da? Ce a fost acolo, cum ai ajuns acolo, da? Unde asta a fost
Și, în general, de ce te-ai dus acolo? Știi? Că astea sunt cele mai des probleme în comunicare, că noi, evident, vorbim doar de una, două sau trei informații din tot contextul ce a fost acolo. Și cel mai probabil omul pune pe altceva accent. Da? Un constructor, un businessman, îi se interesează cum ai ajuns acolo. Da? Un investitor este de ce, în general, te-ai dus. Da? Un om pe resurse umane este cine a fost acolo. Un om istoric ca să întrebe când a fost asta. Da? Unde a fost. Și asta sunt cele mai des erori întâlnite în comunicare, adică noi eliminăm informația dată din comunicare. Adică informăm ce a fost acolo, cine a fost acolo, da? Unde asta a fost, da? Cum asta s-a făcut sau cum tu ai ajuns acolo, da? Când asta a fost și de ce, în general, te-ai dus sau de ce, în general, a fost făcut evenimentul, de ce oamenii au venit în general acolo, cui asta trebuie. Este și acel joc, ce, unde, când, что, где, когда, cu întrebări logice. Că ce exemplu te-o să ne mai aduci mai minte, că aici cum vorbesc cu oamenii de partea asta de comunicare, știi? Adică a fost acolo, am făcut asta mai mult decât atât. Eu mi-amintesc despre mesele când se întâlnesc rudele la sărbători. Acolo tot un fel de comunicare și încep să vorbească despre lucruri generale, așa, politică, ce se mai întâmplă în țară. Nimeni nu prea vrea să vorbească despre ei, despre viața lor, despre așa. Îi plac subiectele astea generale, despre cine și ce-a mai făcut în lume. De ce așa, la comunicarea în așa mediu, oamenii încearcă să vorbească despre abstract, lucruri abstracte. Ce că nu de prins vorbească cu ei. De obicei, la oamenii aceștia le este frică să stea singuri. De frică să stea în gândurile lor. Ei nu comunică cu ei, nu se cunosc. Nu știu cum o să reacționeze. Și este foarte periculos, în general, să vorbești cu o persoană care de obicei vorbește abstract și nu se cunoaște, nu se ascultă, deoarece ea singur nu știe cum o să reacționeze. Ce lucruri poate ce teme anume, la care teme este vulnerabil, de care cum se numește, acuitate sau este mult mai senzorial la anumite teme, știi? Deoarece a trecut prin anumite experiențe, știi? Și e și așa se ceartă pe lucruri generale, dar pe personale s-ar roboră, cred că. Deci că la noi se spune că automat nu treci la lucruri personale, nu ajungi cu comunicare la personal. Da. Dar cel mai puternic comunicare este când discut personal. Discută despre chestii personale, despre păreri, despre cum tu acționezi, cum te simți, de ce faci lucrul ăsta. Asta e cel mai valoros. Dacă asta e cel mai adevărat, ține sub controlul nostru. Corpul nostru cât îl ține sub control și acțiunile care le face în mediu, da, sunt ele conștiente, neconștiente, adică noi le controlăm. Au ele un scop, cum? Corpul are un scop, siguranță. A lui de bază, el are câteva scopuri. Moarte, dragoste și loc în societate. Acum au rămas doar loc în societate. Că de obicei acestea sunt vitale lucruri. Nu se interesează dragostea să de-aș continua cum se numește, genele să continuă, corpul asta îl interesează. Îl interesează partea tot ce țin de moarte, adică ce înseamnă de moarte, adică să aibă ce mânca, să fie sănătos. Și doi, el înțelege că trebuie să aibă un loc în societate, deoarece el nu poate singur. Acum, deoarece partea de dragoste este internet cu pornografie și omul se iubește singur pe dânsul, nu are nevoie, știi, sau mai este VR și el chiar are oameni acolo. Doi, cu siguranță aproape orice vârstă poate să găsească un lucru. Pe internet sunt lucruri și el de pâine își face, adică chiar până la urmă poate să meargă, dacă a pierdut tot, o să meargă la primărie sau la asistent social și o să fie chiar susținut, fără pâine, fără un adăpost, nu o să rămâie, da? Dacă o să arată intenția că el vrea să amelioreze situația.
Acum lupta ce merge în lume este cine este mai vizibil, cine este mai crutoi decât altul. Aici a rămas lupul. Pe cine ține de dragoste, de vitalitate, puțin Simon. Tot se merge cine este mai vizibil, mai deștept ca alții, știi cum. Este în comunicare la noi, și în Moldova și în România, desori întreabă ce faci. Salut, ce faci? Și în România oamenii spun bine, mersi tu. În Moldova oamenii chiar povestesc cu ce se ocup, ce fac. Uite, la noi a început mai puțin, dar da. Da. De ce la noi așa s-a încetățenit așa conceptul ăsta de a întreba ce faci? Eu am înțeles în România, că tot m-am prins și eu când am început cu ei să interacționez, când eram student, mergeam în diferite programe. Și le povesteam ce face, după care mi-am dat seama că asta este un Politețe. impolitețe. Se Nivelul interesează de tine. prietenia are un set de elemente ca să devii prieten. Da? Prima, și prietenia se începe din interes, prin curiozitate. Eu sunt curios de tine. Da? După aceasta, asta e primul nivel. A doilea nivel este cât de încredere pot să am în tine. Da? Adică eu cer un ajutor sau îți ofer un ajutor și mă țin de cuvânt, de promisiune. După care apare respectul, după curiozitate și a doilea, după încredere, apare respectul și dacă aceasta continuă, apare prietenie. Deci dacă cineva, să înțelegi cum eu devin cu cineva prieten, da? Acestea sunt elemente prin care el trebuie să treacă. Trebuie să prezint un interes față de om. 2. Să dea o credibilitate, încredere, poate să aibă. 3. Să prezinte un respect, un recunoaștere, un respect. Da? Și că următoarea vine parte de prietenie. Am ajuns la o oră, un pic mai mult. Pentru următoarea discuție, ce pregătim? Noi avem, în comunicare avem multe. În comunicare probabil o să trecem deja la raport, la calibrare, o să vorbim diferite formulări manipulatorii, ca să le cunoaștem, să nimerim în ele. După care o să vorbim declanșatoare, lucruri mai interne, adică ce tehnici putem ca să le controlăm, să fim siguri sau să aliniem și vocea și corpul și cuvintele într-un singur mesaj, să comunicăm prin toate canalele un singur mesaj. Avem în general, comunicarea interpersonală este un domeniu enorm. O sumedenie de cărți scrise și în general toate romanele, asta și este o comunicare între toți personaje. Corect. Mulțumesc, Sergiu Mulțumesc. Sultan. Eu, Margan. Și vă așteptăm la următoarele podcasturi. Mulțumim! Mulțumim.